Dar și prima... Ok. Eram dat pe amentor. What? Nu pot să... Ok. Apare nu pot da nici pe creativ. Trebuie să vedem. Care-i faza? Ok. Normal. Ok, let's. Deci nu puteam să sparg aia. Ok. What? Let's go. Nu știu ce e. Nu. Nu știu ce era. Go. Ok. Nu trebuie să vedem ce-o fi. Thanks. Ok, dacă spargi se va rămâne spate. Go. Oh! Nice. Okay. Let's go. Let's go. Oh. Ok, deci, da. What să vede așa? Ok, vreau să bag de seama. Let's go. Ok. Ei, ieșim la Minecraft. Oh, butoane. Stai puțin. Dar dacă vor bubui, la asta nu m-am gândit. Trebuie să vedem ce pot să mai fac în acest timp. Poate pot să dau ceva de... Ca să văd și din altă perspectivă, ca așa. Ce de bine, da. Ok, o să las și că nu ți le mai nimic. Let's go! Wow! Dar e prea tare, o să vedem, poate, dar cred că acest game... What? Ok, aparent. Mă gândeam eu la ceva. Let's go! Let's go! LOL! Deci ăsta era pro. Deci dacă eram pe aventură nu putem să facem nimica. La faza plastică apar mult pe hartă, deci... Da... Ok? Okidoki. Ok. Văd ceva aici. N-am idee. Da, gata, știu. Care au pornit și ăla. Ar trebui să facem niște sacrificii.
Ok. Ok. Gata, nu vine de ei. Oh. Ok. Dar n-am cum să mor să trec nivelul acesta pentru că nu dau seama efectiv. Deci din cupa trebuie să sar așa să mă duc până am putea să sur. Păi mai cupa ca să pot să trec. Cum ce văd picea. M-aș putea întoarce ca să mă duc pe partea aia să văd ce e. Let's go. Ok. Okidoki. Ok. Deci, fain. Stai că... Stai. Stai așa, că nu e așa. Ok. Ok, let's go din nou. Dăm de la capăt. Nice. Good job. Ok. Nu vine de. Nu ajung acolo pentru că nu am cum. Pentru că noi avem cu strada. Înțelege, voi. Păi da. Dacă sparg asta e rost degeaba. Dar butonul ăsta cu adevărat ce fac? Ok, o să aflu eu cum arăt acolo, dar... Da, foarte ingenios. O să mă dau pe creative game. Nu că treceți la tot, nu înțeleg logica. Ei, nu, aparent am greșit ceva. Că mă cheamă, mă. Uite, cheacă. Pe mine nu mă cheamă. Așa, hai să vedem. Ia, let's go. Oh. Wow, deci am avut dreptate. Ok. Okidoki. Am trecut. Aia este, nu mă interesează. Nu avem ce să facem. Mai trebuie în viață. Let's go. Deci. Acum mare grijă. Ok, deci m-am chinuit degeaba. Dăm din nou. Da, dacă mă dau doar așa. Trebuie să vedem ce rău. Ok. Just ca... Duce așa. Oh, ok, o să... Ok, ăștia faza este cum te... Da, ok. Ok, am înțeles. Bine. Deci începem să ne descurcăm că n-a suntem băieți în forță. Let's go. Am stricat surpriza, mă de mă puteți învinovăți. Uleu. Partea nașpa e că se poate întâmpla în orice secundă această mare prostie din partea mea. Deci, apăsăm pe buton și vedem ce se întâmplă. Let's go! Oh, ok, m-am plecat. Încă am reușit ceva.
Așa. What? Ai, parcurs. Hai că asta chiar că îmi place. Și aici? Aparent încă nu. Încă nu avem voie acolo. Dar eu nu început. Ok, gata, m-am prins. Let's go. Dăm pe modul survival. Și... o să încerc să fac parcurs. Nu sunt eu cel mai pro, dar o să încerc. Let's go. Ok. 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 Nu știu. Cred că trebuie să mă duc până la capăt. Și nu pot. Ok, nici pe aici, da, adică cum? Asta a fost gata? Păi mă fac mai mult și bine, dar m-a ajuns aici. Ok. Let's go. Ce mamă. Ok, deci trebuie să mă upgrade. După aia să mergem în părțile alea promit la final. Ca să fie cea mai tare ever. Let's go. Ne dăm așa fain frumos. Chigileanu. Dar știți ce e foarte ciudat? Că what, înainte puteam și băguleț. Ok. Iarăși. What? What? Mamă, stricat. Ce prostii fac în Minecraft-ul ăsta. Oh, buleț. Înlocuim, asta este. Perfect, de-abia se observă că e diferit. Ok, let's go. Păi nu mă faci. Let's go. Ei de capul meu, ce fac? Uite, n-are. Ce cheamă? Hai să vedem dacă putem trece acum. Știu? Ok, trebuie să fac, să mă întorc. Să mă duc din nou. Ok. Partea asta nu putem. Din nou așa. Foarte frumos. Ok, deci nu putem. Hai să văd ce pot să fac aici. Asta era. Ok. Deci, practic, asta era și mă chineam. Let's go. Mă. Dacă nu pare așa. What? Din prima n-am reușit. Ok. Fine. Let's go. Ok, hai, eu de la cap, nice. Hai că îmi place. Era să fac easy. Sunt acolo, deci trebuie să stai cumva pe margine. Let's go. Ok, deci. Let's go, frate. Ok.
Nu. Eram să știu. Ce enervant. Nu mai am dat creative, gata, încercăm să trecem modul aurică. Ok, până când iese. Mai încercăm până mâine dimineață. Every moment is later. Tu nu am reușit să trec. Asta este foarte nașpa. Băi! Nu-i corect, băi. Nu avem să trec jocul de teror. Ok. Let's go! Oh my god. Oh! Let's go. Deci trebuie să stau numai pe margine, am înțeles. Let's go. Cel mai nu copilei vor la Minecraft. De las că să-mi iasă mie cândva și să devin și pro player ca Technoblade, poate. Technoblade, never die. Da, ok, am învățat acest cuvânt al lui Technoblade înainte să mă arăt, din păcate l-am. Da, știm, a trecut o lună de atunci. Dar mie îmi pare rău. Apropo, nu știu prea multă engleză, dar familia lui Technoblade, condolanțe. Da, eu am aflat să adică după ce m-am întors de la țară și trebuie să stăm sau tot o lună neapărat acolo. Da, ce să-i faci? Asta este. Și din păcate acel domn care avea 23 de ani a murit, din păcate. Dar nu mai știu exact data. Omul a murit de cancer, din păcate, na, ce să facem? Și sperăm că o să putem să ajungem peste. Înțeleg că eu nu pot să pricep multe chestii. Da. Ok, să-ți moară copilul care l-ai crescut de mic și să afli că a murit de cancer, am trist așa. Eu nu pot să înțeleg că eu nu-s părinte, doar un copil. Dar da. Și nu știu cum să... și cum să zic condolențe familia lui Technoblade. Știu că e prea târziu, da. Ok, deci reușeam. Let's go, man. Nu știu. Ok. Ne dăm pe creative sau? Nu știu cum o dată de data asta. Modul-te. Let's go. Technoblade. Am ratat jump. Let's go, man. Oh, boys. Oh. Modul Technoblade din nou. Hack-ul Technoblade mici. Bă, tu știi cum să închid? Tot ce ați zis azi. Daisy, ai răbdare. Și aici se termină de clipul. Continui data viitoare.